Gică Zanet a uitat să aducă în atenția consilierilor locali neregulile ce au avut loc la ședința de constituire a forului de conducere a Comisiei de Relații cu reprezentanții oamenilor de afaceri. Consilierul PSD, Gică Zanet, ales ilegal președinte al Comisiei, a menționat că propunerile de înființare a funcției de vicepreședinte și mărirea numărului de membri ai Comisiei de la 11 la 15 vor fi aduse la cunoștința consilierilor. Acest lucru nu s-a întâmplat. Nici Vasile Anton, președintele Comisiei Juridice, cel care contestase și el alegerile, nu a mai avut nimic de obiectat. Modificările puteau fi făcute prin amendarea hotărârii 159 din 6 octombrie 2008, prin care a fost hotărâtă înființarea Comisiei de Relații cu reprezentanții oamenilor de afaceri. În ședința de Consiliu Local din 26 ianuarie 2009, Zanet nu a prezentat cele două propuneri de modificare a hotărârii. Acest lucru întărește cele prezentate de newspașcan.com, prin care Gabriel Irășoaia, Mihai Florin și Gică Zanet au trucat alegerile. Consilierii locali prezenți la ședința din 22 ianuarie nu au semnat procesul verbal de după ședință. Vasile Haldan, consilier PSD și reprezentant al societății Cosaromesa, a menționat că nu va semna acest proces verbal atâta timp cât nu vor fi efectuate modificările la hotărârea de Consiliu Local, așa după cum se stabilise. Ceea ce s-a întâmplat la acea ședință nu ne face cinste nouă celor care suntem și reprezentanți ai oamenilor de afaceri în Consiliul Local. Nu vreau să deranjez pe cineva și nici să mă disculp, dar sunt niște inepții în acea hotărâre. Reprezentanții marilor societăți din municipiu ar trebui să facă parte din conducerea Comisiei de Relații cu oamenii de afaceri. Mă așteptam să fie modificată hotărârea privind înființarea acestei comisii în prima ședință de Consiliu din acest an, ne-a declarat Vasile Haldan. În cazul în care consilierii locali vor valida tacit aceste alegeri, newspașcan.com își rezervă dreptul de a le contesta, întrucât nu a fost respectată hotărârea Consiliului Local ce reglementează funcționarea Comisiei de Relații cu reprezentanții oamenilor de afaceri. Super ofertă în magazinele Lorimer din cartierul tău. Doar în magazinele Lorimer găsești uleiul Ulvex în sticlă de 1 litru la un preț de numai 4 lei și 40 de bani. Chipsurile Lay's la un preț de numai 1 leu. Savurează-le gustul. Magazinele Lorimer, aproape de casa ta. 4 tineri pășcăneni coordonați de Viorel Chiculiță, profesor de fizică la Colegiul Național Mihail Sadoveanu, au reușit să obțină marele premiu în cadrul unui concurs internațional organizat cu ocazia Zilei Protecției Datelor pe Internet. Bogdan Coman, Răzvan Ilinca, Andreea Crețu și Dragoș Spânu, elevi ai Colegiului Național Mihail Sadoveanu din Pașcani, au reușit să convingă prin creația lor că merită să ocupe prima poziție în cadrul concursului intitulat Sigur Info. Competiția a fost destinată tuturor adolescenților europeni cu vârste între 15 și 19 ani. Termenul de înregistrare a proiectelor în concurs a fost 17 noiembrie 2008, 15 ianuarie 2009, acest termen fiind prelungit de către organizatori până la data de 20 ianuarie 2009. Povestea acestui premiu a început pe data de 10 ianuarie, moment în care tinerii pășcăneni au aflat de acest concurs prin intermediul profesorului Viorel Chiculiță. Aș dori cu șcape mari să transmiteți prin dumneavoastră mesajul nostru de mulțumire acelor personalități care au făcut parte din acest juriu și au apreciat la adevărata valoare munca acestor copii de atâția ani. Am avut noroc să aflu printr-o întâmplare, nimeni nu m-a ajutat să cunosc de acest concurs. Printr-o întâmplare, tot Bunul Dumnezeu mi-a adus la ureche și sub ochi anunțul legat de acest concurs și am reușit să formăm o echipă în care toți avem parte de aceleași drepturi. Deci eu nu sunt coordonatorul echipei, să înțelegem. Eu sunt o față a acestei echipe. Să ne mobilizăm cu adevărat și să cultivăm spiritul de echipă, ceea ce, printre altele, însuși concursul își propunea să realizeze. Am depus proiectul cu 2 zile înainte de termenul limită, pentru că mai apoi să aflăm că termenul limită s-a extins cu încă 5 zile. În urma celor 7 zile de vot online, la care au participat 70 de filme, am reușit să intrăm în primele 20 și să
accedem în următoarea etapă a ajurizării, care presupunea acordul unui juriu avizat. Criteriile, dacă mi-am amintesc bine minte, erau 50% creativitatea, 25% claritatea mesajului și 25% modalitățile folosite pentru realizarea proiectului. Aici intră capacitățile de filmare, unghiuri, lumini, mișcări ale camerei. Am avut plăcerea ca după termenul necesar jurului să delibereze, să aflăm că am intrat în primii 3 și că eram chemați la Bruxelles la ceremonia de premiere. Spre surprinderea echipajului din Pașcani, filmul lor a reușit în faza finală să fie considerat cel mai bun. Organizatorii au oferit pentru primul loc al competiției suma de 500 de euro, sumă ce a revenit Colegiului Național Mihail Sadoveanu. Regulamentul prevedea ca la festivitatea de premiere de la Bruxelles să meargă doar unul din tinerii echipajului însoțit de profesorul coordonator. Viorel Chiculița a dorit să cedeze locul său în favoarea lui Răzvan Ilinca, în semn de prețuire pentru munca depusă în cadrul proiectului. În finalul acestui material, newspașcan.com vă invită să urmăriți filmulețul care a reușit să convingă Europa că avem tineri deosebiți. Ofertă în magazinele Lorimer din cartierul tău. Cafea Don Cafe, la un preț de numai 8 lei și 99 de bani. Șampon Elsev, acum la îndemâna oricui cu doar 7 lei și 50 de bani. Nu sta pe gânduri. Magazinele Lorimer, aproape de casa ta. Astăzi, într-un interviu acordat reporterilor de la newspașcan.com, capitanul subunității de pompieri din Pașcani, Gelu Isticioaia, a anunțat faptul că echipa ASE Pompierul se retrage din campionatul județean de fotbal. Motivul care a stat la baza acestei hotărâri este de ordin economic. Echipa pompierilor, neavând în actuala situație economică a României resursele financiare necesare pentru deplasările foarte lungi, este obligată efectiv să se retragă din competiție. Asociația Pompierul Pașcani este înființată în 2006. A activat în divizia județeană, am ieșit pe locul 1 în divizia județeană, am fost promovați în divizia D, dar din cauza fondurilor și a situației operative a serviciului, pentru că jucătorii nu pot să se deplaseze pe distanțe mai mari. Mă refer să fie la situații cum ar fi să meargă la Mogoșești-Siret sau, în cazul apropiat, sau Răducăneni. Și din această cauză ne-am retras. Deci am renunțat la divizia D, am rămas în divizia județeană în continuare, dar în final ne-am retras pentru că situația operativă a unității nu ne permitea. Menționăm faptul că echipa ASE Pompierul Pașcani se afla în campionatul județean, seria a 5-a, pe locul 3 la sfârșitul turului campionatului 2008-2009.